Făceam și eu parte cândva din pacienții care așteptau să-i doară ceva decât să prevină. Respectiv, într-o bună zi venisem la Centrul Diagnostic German pentru un control de rutină. De fapt, luasem pachetul Premium Check-up pentru femeile până la 35 de ani. Și cu ce m-a atras anume acest pachet este faptul că acolo era aparatul RMN care scanează absolut tot corpul. Respectiv, eu, fără nicio grijă, am mers la acel aparat, am făcut toate cele, rezultatele la analize au venit foarte bune, totul bine și frumos, ca exact în următoarea zi să aflu noutatea că mai trebuie să vin o dată pentru o verificare suplimentară. Nu mi s-a zis de ce, dar și cred că e corect așa, să nu ți se spună, pentru că dacă mi se spunea din start, cu siguranță nu mai veneam la un control dublu. Respectiv, am venit, am mai făcut odată RMN și atunci mi-au zis că s-a depistat anevrismul, care avea la momentul respectiv 6 mm. Nu este unul prea mare, dar nici nu este unul pe care putem să-l ignorăm. Și cred că asta a fost cea mai mare binecuvântare în cazul meu, în primul rând pentru că am avut parte de o echipă profesionistă care m-a ghidat imediat ce am de făcut, exact din clipa când s-a aflat acest diagnostic. Dar și a fost o lecție foarte bună de viață și pe care o voi lua cu mine mulți ani înainte și o voi promova în continuare maximal posibil. Noi trebuie să avem grijă de sănătatea noastră, noi nu trebuie să așteptăm să ne doară ceva, noi niciodată nu știm ce ascunde acest organism, iar corpul nostru este un mecanism care funcționează absolut, fiecare detaliu contează și prevenția este cea mai importantă de fapt în viața noastră. Corpul nostru este carcasa în care noi avem de trăit toată viața. Noi mergem cu el peste tot și nu putem să-l ignorăm, la fel cum avem grijă de, nu știu, electrocasnicele de acasă, la fel trebuie să mergem la doctor, trebuie să dăm întrebări, trebuie să ne verificăm. Indiferent că mulți o să zică că da, nu mă doare nimic, păi nu trebuie să te doară ceva. Mi-a zis odată un doctor tot de aici, din Centrul Diagnostic German, că cancerul nu doare și multă lume nu poate depista la timp. De asta nu așteptăm să ne doară, niciodată nu știm când poate fi prea târziu. Aveți grijă de voi și de sănătatea voastră așa, la fel cum am făcut-o eu.